Bună ziua și bine v-am găsit! În interviul de astăzi vom aborda o temă foarte interesantă, și anume noul om, noua lume, noul pământ. Invitata mea din această seară este Gina Dragomir. Ciao! Ciao, Roland! Îți mulțumesc foarte mult pentru invitație! Gina, cine ești tu? Aceasta este o întrebare pe care eu, cel puțin deseori, o adresez celor cu care lucrez, în terapie, în cabinet, mă rog, și cred că în viața oricăruia dintre noi, la un moment dat, se întâmplă acest moment în care începi să-ți pui această întrebare. Cine sunt eu? De unde vin eu? Încotro mă îndrept? Ce caut eu pe acest pământ? Care este rolul meu aici? Ce am eu de făcut? Pentru că este foarte multă lume care pur și simplu nu știe nici măcar poate ce le place să facă, ce iubesc să facă. Da? Așadar, cine sunt eu? În primul rând, sunt o ființă divină, întrupată pe acest pământ și pentru a ajuta, zic eu, mama pământ și pentru a ajuta umanitatea, dar pentru a ajuta până la urmă la mod individual oamenii să se trezească. Adică ce înseamnă asta? Să înceapă să-și pună aceste întrebări și să-și amintească răspunsul acestor întrebări. Adică, ok, cine sunt eu dincolo de faptul că am acest trup fizic? Da? Sunt un om, ok, am rațiune, ok, dar mai departe de atât, cine sunt? Foarte multă lume nu știe poate nici măcar că are un suflet. Da? Nu știe cum să-și asculte acest suflet. Multă lume nu știe că este un spirit, de fapt, care se întrupează în mai multe vieți. Poate unii cred în vieți anterioare, poate alții nu. Însă, eu asta sunt, o ființă divină, în primul rând, și apoi o ființă umană. Da? Și ca ființă umană, jucăm fiecare diverse roluri. De mamă, de fică, de prietenă, de colegă, de soție și așa mai departe. Pe lângă aceste roluri, ceea ce aș putea spune pe scurt că fac în această viață, în acest moment, este acela de a fi terapeut angelic, adică lucrez cu ființele de lumină, cu îngerii, cu arhanghelii, cu maeștrii înălțați și așa mai departe. Și, dincolo de asta, pictez. Fiecare dintre noi a fost înzestrat de la naștere cu anumite talente, cu anumite daruri, abilități, spune-le cum dorești, care să îl ajute sau să ne ajute, da, în misiunea noastră pe care ne-am ales-o să o împlinim pe acest pământ. Și acestea sunt momentan, să spunem, căile sau modalitățile prin care eu mă exprim pe mine, unul la mână și doi la mână, prin care canalizez energia și lumina, da, iubirea și lumina divină pe pământ, pentru că este mare nevoie. Care a fost parcursul evoluției tale personale și spirituale? Da, cum glumesc eu cu o prietenă de-a mea, m-am târât la un moment dat pe urma aia, pe coate și pe genunchi și m-am julit, în sensul că am avut foarte mult de lucru cu mine însămi, pe toate nivelurile aș putea spune, da? Și emoțional, și fizic, și intelectual, și mental, și spiritual mai ales, da? Ca să îmi reamintesc, pentru că tot ceea ce facem noi, această muncă individuală de care vorbesc sau muncă interioară, este de fapt sau are rolul de fapt de a îți aminti, de a-ți reaminti cine ești tu, de ce ai venit, ce ai de făcut, care este aportul pe care tu îl poți aduce în această lume, în acest moment, mai ales acum. Am lucrat, repet, foarte mult cu mine, au însemnat inclusiv cursuri, inclusiv inițieri, inclusiv, eu știu, tabere, seminarii și așa mai departe, la care am participat la rândul meu. Am lucrat la nivel mental, în sensul de am schimbat mentalitatea, am schimbat gândurile, am lucrat cu emoțiile mele și evident că această muncă interioară este una continuă, adică nu se oprește undeva sau poate se oprește la un moment dat. Dar eu zic că atâta timp cât suntem în aici și acum și încă mai avem destul de lucru, lucrăm, învățăm și cred că fiecare dintre noi în anumite momente ale vieții este fie învățător, fie profesor. Adică suntem cumva egali din anumite puncte de vedere fiecare, chiar dacă suntem unici. Dacă ar fi acum să-ți expui părerea, cum au fost ultimii 2 ani după tine și cum au fost pentru tine acești 2 ani?
Da. Vreau să spun că acești 2 ani de pandemie, pentru că la asta te refer probabil, au debutat foarte bine. Am avut foarte mult de lucru în primul an. Am creat, cred că, 11 programe online, cursuri, inițieri. Am ajutat, zic eu, foarte multe suflete să prindă aripi, să se trezească, cum spunem noi, da, din punct de vedere spiritual. Eu personal am fost destul de liniștită, adică nu m-am panicat, nu m-am stresat și așa mai departe. Au fost niște ani, următorul an cel puțin, a venit cu foarte mari schimbări în viața mea, radicale aș putea spune, adică și o relație, și o casă, și un copil, și adică niște schimbări care poate în cazul altora li se întâmplă, nu știu, în mai mulți ani, mie mi s-au întâmplat într-o singură an toate. Și evident că a fost nevoie să mă adaptez acestor schimbări și eu zic că m-am descurcat foarte bine. Încotro crezi că se îndreaptă omenirea? Deși ai putea spune în aparență că lucrurile stau foarte prost în acest moment, că este foarte mult haos, că este foarte multă confuzie, neclaritate, poate panică, poate, da? Mai nou. Cred cu toată ființa mea că lucrurile merg în direcția cea bună, în direcția aia potrivită, în direcția aia în care Dumnezeu a trasat-o pentru planeta Pământ și pentru omenire. Evident, repet, este de lucru și lucrul acesta, în primul rând, se face în interiorul tău, ca apoi să se vadă în exterior, da? Așa cum este acum situația actuală, da? Altă situație. Cred că fiecare dintre noi merită să lucreze cu sine la a crea pacea în interiorul său. Spuneam la începutul emisiunii că tema ar cuprinde și expresia noul om. Ce înseamnă pentru tine să fii om? Wow! Ok, da, să fiu om cred că înseamnă mai multe lucruri, dar personal aș spune că a fi om este a-ți descoperi tu însuți prima dată acea candoare, bunătate, acele emoții care sunt pozitive, empatia, de exemplu, da, care este extrem de importantă și lipsește cu desăvârșire. În tot ceea ce faci, da? Să iubești ceea ce faci, să iubești oamenii din jurul tău, să iubești totul, mă rog. Dar ca să ajungi acolo, evident că e nevoie să renunți la anumite lucruri care cumva te țin pe loc, te împiedică sau eu știu, nu ți dau voie să te exprimi pe tine cu adevărat. A fi om înseamnă să trăiești frumos, să trăiești corect și în pace cu tine însuți prima oară și apoi cu ceilalți. Asta este părerea mea. Știu că de curând ai devenit și mamă. Povestește-ne puțin despre noua experiență. Da, este o experiență total diferită de toate pe care le-am trăit până acum în această viață. Evident că nu sunt pentru prima oară mamă la nivel de, eu știu, suflet sau spirit, dar zic eu că de data aceasta e ceva sublim. Este un sentiment atât de înălțător încât mi-e foarte dificil, aș putea spune, să-l exprim în cuvinte. Femeile, în general, cred că uită un lucru foarte important și anume faptul că ele sunt un canal extraordinar care are capacitatea de a da viață. Și pentru asta, cel puțin, cred că merită să se aprecieze și să se iubească mai mult, să aibă mai mult respect față de propria persoană, față de propriul corp, da? Și față de propria viață. Sunt extrem, extrem de încântată, evident, pentru copila căreia i-am dat viață. A fost și este în continuare o experiență frumoasă. Evident că nu este ușor să fii mamă, mai ales la început, cred că mamele știu acest lucru, dar zic eu că vine cu extrem de multe satisfacții și beneficii până la urmă. Cred că la această emisiune se uită chiar și mamele. Ai vreun mesaj să le transmiți? Da, uite, foarte interesant că mă întrebi acest lucru, pentru că chiar de curând am fost ghidată să creez un grup pe Facebook pe care l-am numit Mămici Conștiente și Fericite. De ce? Pentru că și eu mă aflu pe alte grupuri de mămici și ca și terapeut observ, și ca și om, observ foarte multe cazuri în care mămicile sunt extrem de stresate, poate chiar în depresie, poate chiar, nu știu, în prag de divorț, poate în tot felul de situații stresante în care efectiv pare că nu știu ce să mai facă. Tocmai de aceea le-aș transmite
ca înainte de absolut orice, pentru că multe, din păcate, au uitat de acest aspect, să își reamintească de existența a ceea ce noi numim Dumnezeu. Pentru că din viața multora am observat că lipsește, să spunem, acest aspect, această energie, lipsește cu desăvârșire. Noi, în momentul în care vrem să facem un lucru doar de la nivel mental, doar la nivel rațional, e ca și cum ai lucra cu o singură mână, adică cumva ești neputincios. Nu este suficient, nu poți să faci totul, mai ales perfect, așa cum își doresc multe mame. Da, uite, un lucru foarte important. Un mesaj foarte important, zic eu, să renunțe cumva la perfecțiune și mai ales să-și asculte proprii copii, pentru că mai ales copiii care vin și au venit acum, da, și vor veni, sunt total diferiți de ceea ce noi am fost, vin foarte pregătiți pentru ceea ce au de făcut și, din păcate, mulți părinți sau în multe familii, aripile acestor copii sunt efectiv tăiate. Știu că tu lucrezi și cu copiii. În ce constă terapia și de ce au ei nevoie de așa ceva? Copiii cu care eu lucrez sunt exact acești copii de care vorbeam mai devreme. Sunt copii, să spunem, mai speciali, dar nu știu că e neapărat termenul corect folosit, pentru că special, până la urmă, suntem toți. Dar ei vin cu o altă energie, cu o altă vibrație, cu un alt nivel de conștiință. Și când se întâlnesc cu mediul din familiile în care vin, în care nivelul de vibrație este altul, care cumva nu-i susține în ceea ce ei au de făcut, care pentru ei nu este suficient, această terapie, terapia cu îngeri, da, cumva le reamintește de energia din care ei vin. Și ei atunci, evident că se simt mai bine, se simt în siguranță, simt acea iubire, simt acea pace, să spunem, de acasă. Îi ajută foarte mult. Și vreau să spun că în timpul acestor terapii, pentru că noi facem ateliere de pictură, care de fapt, în esență, sunt ateliere de terapie, da? Dar prin pictură cumva îi ajutăm să scoată anumite emoții la suprafață. De foarte multe ori ies emoții, ziceam, la suprafață și copiii încep să plângă, de exemplu. Da? Evident că au nevoie atunci de suport, de multă iubire și, în general, ei asta au nevoie, de foarte, foarte multă iubire, înțelegere, acceptare, adică să-i accepți așa cum sunt, fără să încerci tu să-i schimbi, fără să proiectezi asupra lor anumite programe ale tale mentale sau anumite frustrări ale tale. Au nevoie să fie liberi, să se exprime liber pe ei înșiși, pentru că ei au venit, zic eu, foarte pregătiți, foarte conștienți până la urmă de ceea ce au de făcut aici. Cine va crea lumea nouă și cum va arăta aceasta? Exact acești copii despre care vorbesc. Acum noi, generația mea, să spunem, a pregătit cumva terenul, a deschis drumurile acestor copii, da? Aici vorbim despre copii indigo, copii de cristal, copii curcubeu, mai nou și copii de diamant. Ei sunt numiți așa și au fost numiți prima oară de Dorin Verciu când, pentru a-i deosebi, de fapt, la nivel energetic, să spunem, cumva. Aura lor este diferită, energia este diferită și da, sunt cumva, până la urmă, niște etichete, nu asta este relevant, dar aceștia sunt copiii care au venit exact cu acest scop pentru a crea această lume nouă. Și lumea nouă va fi bazată pe o singură regulă, și anume iubirea. Adică nu va mai exista energia ego-ului, energia fricii, nu există suficient, nu sunt capabil, nu, eu știu, neînțelegeri, conflicte și așa mai departe. Da? Nu se va mai pune problema, să spunem, de războaie și alte situații de genul acesta. În acest moment totul este în schimbare, inclusiv pământul. Povestește-ne puțin din experiența ta. Cum va arăta noul pământ? Ceea ce cred eu la nivel de suflet și din ceea ce mai povestesc și alții, bineînțeles. Exact asta se întâmplă acum cu Mama Pământ, ceea ce noi numim procesul de ascensiune. Da? Își schimbă vibrația, își schimbă energia și evident că odată ce ea face aceste schimbări, automat și oamenii sunt cumva constrânși, să spunem, nu știu că e termenul neapărat potrivit, să își crească și ei vibrația, să ascensioneze și ei. Evident că sunt suflete care au ales această ascensiune și suflete care nu au ales această ascensiune. Tocmai de aceea, toate aceste energii care coboară acum pe pământ,
cumva sunt resimțite doar de anumite persoane, nu de toată lumea. Da? Sunt tot felul de simptome pe care poți să le simți și fizic și emoțional, și pentru că aceste energii care coboară pe pământ, care sunt canalizate pe pământ, scot de fapt din noi ceea ce este în vibrația fricii, da? Pe scurt, ceea ce este întuneric până la urmă, da? Scoate tot acest întuneric tocmai pentru a face loc luminii și iubirii în ființa noastră până la urmă și pe întreg pământul. Ce mesaj ai pentru cei care au frici, care sunt temători, care nu știu încotro se îndreaptă viața lor și ce se întâmplă cu ei? Da, și sunt foarte multe astfel de persoane, din păcate. Primul lucru pe care l-aș transmite este să-și îndrepte atenția, să-și întoarcă fața, cum se mai spune, da, spre Dumnezeu. În momentul în care Dumnezeu lipsește din viața ta, care Dumnezeu până la urmă înseamnă iubire, este clar că iubirea lipsește din viața ta, da? Și tu când nu trăiești în iubire, evident trăiești în frică. Așa cum spun și îngerii în general, tu ai două variante sau două căi pe care poți să mergi în general, fie pe calea fricii, fie pe calea iubirii. Pe calea iubirii este atunci când te întorci către Dumnezeu. Evident că nu va fi totul roz de la început, evident că schimbările prin care vei trece nu vor fi neapărat ușoare întotdeauna, evident că te va mai durea, vorba aia, și fizic și sufletește, dar este foarte important să-ți îndrepți această atenție către Dumnezeul tău interior până la urmă, pentru că Dumnezeu nu este undeva în exterior, așa cum ni s-a spus poate, ci este chiar în interiorul nostru, în fiecare bătaie a inimii noastre până la urmă, da? În momentul în care inima ta încetează să bată, tu ești lipsit de viață. Da? Viața este, până la urmă, Dumnezeu. Da? Să-și îndrepte această atenție către Dumnezeu, să se roage, să mediteze, să asculte muzică de vibrație înaltă, să aprindă lumânări, să-și curețe cumva casa, ambientul și propria ființă cu tămâie, cu smirnă, cu concret vorbind, da? Cu tot felul de, eu știu, bețișoare de palo santo și așa mai departe, mir, da? Să folosească toate aceste lucruri unelte până la urmă pe care le poți folosi tocmai pentru a te întoarce mai mult către tine și a te conecta cu ceea ce noi numim Dumnezeu până la urmă. Tu cum vezi viața din propria ta perspectivă? Cred că și am înțeles că planeta Pământ, în primul rând, este, sau cel puțin a fost până în acest moment și cred că este în continuare, de fapt, o școală. Au venit foarte multe suflete să învețe diverse lecții, să se desăvârșească, de fapt, pe sine, da? Să se îndumnezeiască, am putea spune. Însă, acum, în viața asta, aș putea spune că este chiar momentul în care foarte multe suflete și-au ales să se întoarcă în iubire, am putea spune. Este, poate, pentru mulți, este poate ultima viață, da? Trăită pe acest pământ. Viața este ca un joc, am putea spune, pe care, din păcate, unii îl iau foarte în serios, ceea ce nu este neapărat recomandat, să spunem. Viața, am putea spune, că este un joc sau, cum spunea Shakespeare, este o scenă de teatru în care fiecare este un actor care joacă un rol. Da? Joci acest rol până în momentul în care se face acel click, pe care evident că îl decide Dumnezeu, în care tu începi să-ți pui niște întrebări, acele întrebări de care vorbeam la început, și începi să îți reamintești cine ești, de ce ai venit aici, care este rolul tău. Începi să-ți reamintești că dincolo de natura ta umană ești această ființă divină și că poți să aduci aceste abilități, calități divine, da? În viața ta. Adică poți să-ți creezi până la urmă viața așa cum ți-o dorești, ceea ce este foarte adevărat, pentru că tu de fapt ești un co-creator. Adică alături de Dumnezeu, tu îți creezi viața pe care ți-o dorești la nivelul inimii. Aici nu discutăm despre dorințele egotice, da? Tocmai de aceea, apropo de întrebarea anterioară, aș reaminti sau aș transmite acest mesaj că ești un co-creator și că ai această capacitate, abilitate, spune-i cum vrei, de a crea. Da? Noi oricum creăm în fiecare zi, în fiecare moment ceva. Important este ce creezi, să creezi în mod conștient, da? Să fii atent la gândurile tale, pentru că acestea și ele creează la rândul lor, la emoțiile tale, la cuvintele tale, la acțiunile tale, da? Cam asta ar fi pe scurt.
Deci noi suntem la volanul vieții noastre și este acum o discuție pe internet în mod special că noi, dacă vrem să devenim cea mai bună versiunea noastră, trebuie să lucrăm atât la partea spirituală, cât și la partea fizică, adică materia. Acum, ce părere ai tu despre chestia asta? Cum lucrăm pe partea spirituală mai ales? Ambele este indicat să fie în echilibru. Adică, uite, de exemplu, noi avem cele 7 chakre principale. Am putea să le împărțim, să zicem, în două părți, partea materială și partea spirituală, adică chakrele inferioare, chakrele superioare, și acestea se întâlnesc la nivelul chakrei inimii, da? Care face legătura, da, între aceste două. Ai putea, uite, să lucrezi concret la echilibrarea acestor chakre, da? La curățarea acestor centri energetici, asta sunt, da? Pentru a aduce, de fapt, echilibru în viața ta. Pentru că fiecare chakra reprezintă câte un aspect, să spunem, al vieții tale. Și în momentul în care ai adus armonie, este perfect. Atunci tu poți spune că te manifesti pe deplin ca ființă divină și umană pe acest pământ. Deci lucrul se face într-adevăr și la partea fizică, adică ai grijă de corpul tău, ai grijă cu ce-l hrănești, hrană, da? Ai grijă cu ce-l hrănești la nivel mental, la nivel emoțional, ai grijă la, nu știu, la ce urmărești la televizor, de exemplu, da? Ce citești, la ce cursuri mergi, cu ce persoane rezonezi, ce persoane urmărești, da? Și pe partea cealaltă, grijă de sufletul tău. Vezi ce-ți place să faci, ce iubești să faci, de fapt, da? Care sunt emoțiile asupra cărora este nevoie să-ți oprești puțin atenția și să lucrezi cu ele, da? Vezi ce gânduri ai, da? La nivel mental, ce gânduri emit eu în fiecare moment al vieții mele. Să fiu atent, da? Este indicat să fiu atent la acestea. Apoi, eu sunt un spirit, mă ocup și de acest spirit, că tot vorbeam de partea spirituală, da? Cu ce hrănesc eu acest spirit? Cum cresc eu acest spirit? Îmi înveț eu lecțiile pentru care am venit, de fapt, să fiu aici, da? Să învăț aceste lecții, pe lângă, mă rog, alte motive. Gina, îți mulțumesc pentru prezența în această seară și mult succes pe mai departe cu toate proiectele tale. Mulțumesc foarte mult la fel și mulțumesc pentru invitație și dacă îmi dai voie să transmit, da, și un mesaj așa de încheiere, știu că poate mă repet, dar este foarte, foarte, foarte important ca fiecare dintre noi în aceste momente să-și aducă, să spunem, contribuția, da, la crearea acestei lumi noi despre care noi am discutat, la crearea noului om și la crearea noului pământ. Și cum faci asta? Lucrând prima și prima oară individual cu tine. Te observi tu pe tine și vezi ce anume din interiorul tău, din cuvintele tale, gândurile tale, emoțiile tale, acțiunile tale nu sunt aliniate cu iubirea divină. Și iarăși un lucru foarte, foarte important, întoarceți fața către divinitate, către Dumnezeu, către Dumnezeul tău interior până la urmă. Cam asta aș simți să transmit în acest moment și îți mulțumesc încă o dată. Deci dacă vrei o lume mai bună, lucrează la tine, tot începe de aici. Da, schimbarea întotdeauna începe cu tine și nu este doar un dicton renumit. Aici se încheie discuția noastră, o seară liniștită să aveți, pe săptămâna viitoare, la revedere!